Așa să ne ajute Domnul cum am cântat, El să fie iubirea noastră. Amin, amin. Domnul să vă binecuvânteze. Băi, cam slab. Dumnezeu să binecuvânteze Biserica Betania. Amin, amin. Conducerea bisericii, slujitorii și de ce nu pe fratele Marius care păstorește biserica, Dumnezeu să-l binecuvânteze cu multă putere. Mă bucur să fiu iarăși împreună cu dumneavoastră, a doua oră cred că anul ăsta. De data aceasta mă întâlnesc cu fratele Remus, să-l binecuvânte Domnul, prieten bun, Dumnezeu să-l binecuvânteze. Am rămas prieteni de când am fost la București, la studii împreună, Dumnezeu să te binecuvânteze și să rămânem toată viața. Amin. Dragii mei, aș vrea să rostesc la fel un cuvânt de binecuvântare pentru fratele Dorin. Dumnezeu să te binecuvânteze. E o lucrare nu ușoară. La prima vedere zicem, e o lucrare. Dragii mei, e o lucrare grea, pentru că a merge în închisori înseamnă să te lupți în primul rând cu forțele care stau în spatele oamenilor aceia, nu? Dragul meu, Dumnezeu să te binecuvânteze, să te întărească, e nevoie de rugăciune, să-ți întărească, să protejeze familia ta, că forțele răului se războiesc, dragii mei. Nu ne lasă așa, facem lucrarea, ne merge bine. Luptă după luptă, de aceea Dumnezeu să te împuternicească. E important ca biserică să ne rugăm pentru frații aceștia, să știți, foarte mult. Nu o luăm ca o lucrare oarecare, nu-i lucrare de ordinare, nu ești slujitor a bisericii, să zic așa, dar e o lucrare în care ai nevoie de împuternicirea lui Dumnezeu, că altfel te prăbușești. Dumnezeu să lucreze cu multă putere. Amin. Dragii mei, aș vrea în câteva cuvinte să vorbesc despre o slujire eficientă. Egal în ce domeniu slujești. Noi dorim să avem o slujire eficientă. Dacă întreb pe cei de la orchestră, își doresc să aibă o slujire eficientă, nu? Dumnezeu să vă ajute. Ați cântat frumos și frații care ne-au condus închinarea au cântat frumos, să vă binecuvânteze Domnul. Amin. Dragii mei, primul gând, o slujire eficientă este slujirea care o faci în dependență totală de Dumnezeu. Amin? Amin. Pentru că tot mai mult slujesc că au dar. Zic ei, slujesc că mă pricep. E bine că ți-o dat Dumnezeu un dar, dar dacă nu slujești în dependență totală de Dumnezeu, într-o zi te oprești din slujirea. Într-o zi nu mai ai nici plăcere de slujire, pentru că diavolul așa lucrează, se împiedice. În momentul când de fiecare dată când slujești în totală dependență de Dumnezeu, atunci vei merge din putere în putere. Amin? Amin. Păi eu știu că vorbesc cu unor oameni care au experiență. Fără puterea lui Dumnezeu nu poți să slujești, te oprești. Vorbeam cu fratele Marius pe drum despre unii care se opresc din lucrare, păstori, prezbiteri și alte lucrări, se opresc, nu mai putem, e prea grea slujirea, prea multă luptă. Știți de ce? Că uneori nu lucrăm în dependență totală de Dumnezeu. Ne lăsăm duși așa, hai că slujesc, mă duc să păstoresc. Dragii mei, Dumnezeu să ne dea putere să lucrăm în dependență totală de Dumnezeu. În 1 Corinteni, capitolul 3, versetul 9, spune cuvântul lui Dumnezeu așa și rețineți, căci noi suntem lucrători sau împreună lucrători cu Dumnezeu. Asta e slujirea care îți dă putere, care are impact în societate, în închisori, în spitale, oriunde ai merge, asta e slujirea cu impact. Când depinzi, când lucrezi împreună cu Dumnezeu, înainte de slujire, pe genunchi, să pui, să postești, mă duc acolo, dar vreau să fie impact. Nu vreau să meargă numele că trăiesc, că sunt slujitor, ci vreau ca Dumnezeu să slujească prin mine. Asta înseamnă să postești, să te rogi, să ai familia de partea ta, să ai biserica și zic Dumnezeu să ne ajute. Amin? Toți slujitorii de aici, Dumnezeu să vă binecuvânteze, egal unde slujiți, nu uitați, a sluji cu impact înseamnă a fi dependent total de Dumnezeu. Vă mai citesc un cuvânt din Psalmul 16 care l-am deschis, mi-a venit în minte și cred că e din partea lui Dumnezeu, sigur e din partea lui Dumnezeu pentru fiecare care slujește. Uitați ce zice Psalmul 16, versetul 8, am necurmat pe Domnul înaintea mea sau ochilor mei,
când este El la dreapta mea, nu mă clatin. Am necurmat înaintea ochilor pe Dumnezeu. Știți ce înseamnă aceasta? Să ai pe Dumnezeu, nu oamenii cărora slujești, nu problemelor în care te implici, ci să-L ai pe Dumnezeu necurmat înaintea ochilor tăi, să te uiți la El ca model, să-L rogi pe El, să stai alături de El. Eu cred că cel mai frumos lucru pe care îl poate face un om este să-L aibă pe Dumnezeu necurmat înaintea ochilor. Așa e că de multe ori avem problemele noastre în fiecare zi și uităm seara doar la rugăciune, punem și zicem, Doamne, îți mulțumesc că ai fost cu mine, dar astăzi am avut necurmat pe Dumnezeu înaintea ochilor mei. Că slujesc duminică, să zic, la predică, l-am avut toată săptămâna pe Dumnezeu înaintea ochilor mei? Asta îți va da impact în slujirea ta. Dumnezeu să te binecuvânteze, Dumnezeu să te ajute. A doilea lucru care vreau să scot în evidență, ai impact în slujire când știi că slujirea e o poruncă, nu o opțiune, atunci ai. Știți că tot mai mulți zic, păi dacă vreau slujesc, dacă nu, nu. Îi aștept la cor sau la orchestră, păi unii n-au timp, unii au de învățat. Dragii mei, egal unde ne-a chemat Dumnezeu, nu uitați lucrul acesta, slujirea e o poruncă dată de Dumnezeu. A fi în trupul lui Hristos, a fi în biserică, înseamnă a sluji. Dumnezeu nu are șomeri, nici aici, la Betania. Nu are slujeri, șomeri, nu are șomeri. Nu se primește bani de șomerie, nu, la Dumnezeu nu e așa. Toți suntem lucrători împreună cu Dumnezeu. Dragii mei, slujirea e o poruncă, nu o opțiune. Când pui lucrul acesta, e o poruncă dată de Dumnezeu și Dumnezeu e atent și foarte atent cu slujirea mea, atunci îți vei da silințele să aduci înaintea lui Dumnezeu o slujire cu impact. Pentru că știi, e poruncă dată de Dumnezeu. 1 Timotei 4:14 spune așa, nu fi nepăsător față de darul care este în tine. Să nu fii nepăsător. Dumnezeu dă daruri, dar nu le dă ca să fim noi nepăsători. Dumnezeu să ne ajute să ne binecuvânteze. Nu vă mustru, doar așa îmi dă Domnul și așa vorbesc. Domnul ți-a dat un dar, pune-l în negoț, că vine ziua în care te va chema Dumnezeu la judecată, te va întreba ce ai făcut. Ce ai făcut cu darul? Ți-am dat 1, 2, 5, ce ți-am dat? Ce ai făcut cu el? Și n-aș vrea să fiu acolo și să zică Domnul, ce ai făcut cu darul care ți l-am dat? Să zic, Doamne, l-am ascuns, l-am băgat acolo, că n-am luat în serios, am crezut că e o opțiune și nu e o poruncă slujirea. Dumnezeu să vă binecuvânteze, Dumnezeu să ne ajute. Roman 12:7, cine este chemat la o slujbă să se, spuneți tare că știți, să se țină de ea. Te-a chemat Domnul să îmbărbătezi, fă-o până la capăt, că Dumnezeu te va răsplăti. Te-a chemat Dumnezeu să te rogi. Să știți că vedem și noi la noi în biserică, sunt multe surori care tot mai mult se angrenează într-un grup de rugăciune. E o chemare specială pentru ele și se roagă pentru biserică, pentru slujitori și simțim că Dumnezeu ne ajută, dragii mei, datorită că surorile s-au pus la dispoziție cu darul acesta de rugăciune. Sau 2, 3, 4 ore și câteodată și noapte de veche, seara târziu. E un mare har. Și aici sunt surori, Dumnezeu să vă binecuvânteze, să vă puneți la slujbă, în slujba Domnului, în rugăciune. Nu puteți predica, dar în rugăciune puteți să vă puneți și să vă rugați. Că vine ziua, dragii mei, dragile mele surori, când Dumnezeu vă va răsplăti fiecare lucrare care ai făcut-o cu credincioșie și pentru slava lui Dumnezeu și zidirea bisericii. Dumnezeu să ne ajute. Ultimul punct, că timpul trece, slujirea cu impact este și slujirea cu sacrificiu. Dumnezeu să ne ajute. Amin. Auzeam pe cineva care a zis, păi eu mă duc să predic, dar nici n-am deschis Biblia să văd ce-mi dă Dumnezeu. Dragii mei, ascultați-mă, asta nu e o slujire care o aduci lui Dumnezeu. Nu că nu știi, că poate știm, suntem obișnuiți, deschidem Biblia și spunem, dar nu cred eu în așa ceva. Dumnezeu te cheamă să stai pe genunchi, să stai cu Biblia în față și să zici, Doamne, vreau să pun ceva, să mă sacrific, să-mi pun timp la dispoziția Ta, să știu ce vrea
biserica aceasta, ce vrei tu să transmiți. Dumnezeu să ne ajute, dragii mei. Când vii la predică să te pregătești, măcar o zi, să stai acolo, să pui, să te rogi, ca să iasă predica cum trebuie. Adică să zici, Doamne, eu am făcut ce am putut, ce trebuie să fac, de aici încolo mă aștept să faci tu. Păi dacă tu nu faci, te încrezi în forțe proprii, eu cred că e dezgustător înaintea lui Dumnezeu. Haideți să punem puterea lui Dumnezeu în acțiune și în slujirea noastră. Dumnezeu să ne ajute. Deci slujirea implică sacrificiu. Spunea David odată în 1 Cronici 21:24, nu voi aduce o jertfă care să nu mă coste nimic, adică slujesc eu. Dumnezeu să ne binecuvânteze, dragii mei. Aș vrea să închei spunându-vă Dumnezeu să vă binecuvânteze. Frate Dorin, Dumnezeu încă o dată să te împuternicească, să-ți dea putere, să protejezi acolo când vei merge în închisoare, să fii protejat de orice duhuri care pot să îți atace familia. Dumnezeu să fie binecuvântare. Dragii mei, v-am spus ce vreau să repet, o slujire cu impact este slujirea în care Dumnezeu sau e făcută în dependență cu Dumnezeu și zic, Doamne, ajută-ne! Amin? O slujire cu impact este slujirea în care tu știi clar, slujirea este o poruncă, nu este o opțiune. Atunci când îți dai silință, băi, merg la biserică să slujesc, pentru că m-a chemat Dumnezeu. Slujirea cu impact este slujirea în care depui sacrificiu și Dumnezeu să ne binecuvânteze. Amin.